Cât ai luat? Cât ai luat? Cât ai luat? 200 de mii aproape. Și nici pe D1 a venit. A few moments later. Face ala. Nu știu, cred că ăștia să ai noștri, băie. Run. Ia și pula. Siasu! Am făcut bine. No, God! Ce dracu? Am și făcut. Yo! Mamă! Aveai mă! dropuri în ea! Era full.